Iată-ne, estimați telespectatori, în partea a doua a emisiunii Fotoliul cu Ghimpi. Invitatul nostru de astăzi, domnul deputat Lucian Hăiuș, deputat PNL de Hunedoara. Discutam despre lucrurile care se întâmplă în țara noastră și făceam în același timp politică. Știți ce nu înțeleg eu de asemenea? Acum nu înțeleg, dar vreau să văd ce îmi spuneți noastră. Bine, hai să luăm și varianta în care vin oamenii, spun că măresc cu 38%, să zicem că ar câștiga alegerile. Întrebarea e de unde dau bani. Dar nu o să idee. Pentru că nu iau. Dar 4 ani sunt în Parlament. Am înțeles. E așa de cinic. Este, din păcate, așa de cinic modul în care face politică PSD-ul, este incredibil. Păi nu interesează că în ianuarie o să spună, de fapt, nu putem. Sau o să dea o lege în care cei 38% să fie dați peste 4 ani. Da, nu cred că poate să vii chiar așa în domnul Simion, legea prin care au mărit cu 40% pensiile a fost dată cu 2 ani în urmă. Când eram pe creștere economică, când toată lumea era pe creștere economică, când erau bani, când o duceam bine toți, când nici nu se gândea, nimeni nu visa că va exista o asemenea boală, au dat PSD o lege și au pus-o intenționat ca creșterea să fie la 1 septembrie anul acesta, cu aproximativ cu 2 luni jumate înainte de alegerile parlamentare. De ce ne-au mărit atunci? Când era, economia mergea bine, aveam creștere de economică de 5%. Bun. Vedeți? Tot pentru un calcul strict politic, pentru un calcul strict ca să le aducă lor niște voturi. Profitând de un program cu Dezvoltăm România, cum o dezvoltați? Știți că la ora actuală România are cel mai mare grad, nu valoare, dar ca și grad, de investiții din PIB din Uniunea Europeană. În aceste luni, chiar luni grele, noi, o bună parte din banii pe care i-ai colectat, din banii pe care i-ai avut prin fonduri europene, din banii care i-ai împrumutat, i-ai dus spre investiții. În perioada de criză, când economiile private, când business-ul privat-privat începe să aibă probleme, statul, și asta este o teorie economică pe care o învață, cred că, studenții în anul 2 de facultate, statul trebuie să intervină pe piață cu lichidități și cu investiții. Și ai două variante. Să dai bani, să-i cheltui, dar care nu-ți întoarce nimic. Sau să îți dezvolți, să dai drumul la mecanismul economic. Noi liberali, guvernul liberal, am alocat sume foarte mari de bani pentru infrastructură și toți ne dorim să avem odată autostrăzi și drumuri bune, tot vorbim de ele, dar nu se întâmplă nimic concret. Și unde se lucrează, cum să nu? Și nici nu, de exemplu, puțină lume știe că 2 tronsoane din autostrada Sibiu-Pitești deja se lucrează pe ele, iar pe primul tronson de la Sibiu înspre Pitești deja e 25% din lucrări făcute. Într-adevăr, acestea nu sunt știri de presă. Nu sunt. Astăzi este o altă știre. Cine s-a mai îmbolnăvit? Pentru că așa îi firesc într-un fel, că ne este teamă de sănătatea noastră. Nu, să mă plictisească asta, dar mă rog, trecem peste. Și pe mine. Dar lucrurile acestea se fac, se mișcă în continuare. S-a dat drumul la proiecte pentru spitalele regionale. Multe, multe alte lucruri pe care noi S-a dat drumul pentru spitalele regionale în sensul că a început să fie săpată fundația, să zicem, sau sunt la capitolul studii? S-au finanțat și se face deja proiectul. S-au alocat deja terenurile, sunt stabilite, locația. Se face proiectul tehnic și urmează licitația pentru construcție. Este foarte important aceste spitale regionale. Nu pentru neapărat pentru COVID. Eu îmi doresc ca această boală să se găsească un remediu foarte repede pentru ea. Dar oamenii se îmbolnăvesc, fiecare dintre noi ne îmbolnăvim și de alte boli. Și atunci e bine să ai niște spitale ultra dotate, bine puse la punct, cu tot 24 de ore din 24, așa cum ne place să vedem în filme. Nu, stăteam și mă gândeam acum câți bolnavi de COVID sunt în țară și câți sunt cu cancer, să zicem. Sau diabetici, că s-ar putea să fie mai mare numărul. Aici e un pic, spun și așa cum sunteți noastră obișnuiți, spun lucrurilor destul de franc.
Discutăm astăzi de vreo 1800, nu, de vreo 5800 de oameni care au decedat în această perioadă, fiind și infectați cu COVID. Din informațiile mele, undeva în jur de 1500 erau cu comorbități grave, adică boli în fază terminală. Și dacă sunt vreo 200 sau 300 oameni, așa zici, sănătoși. Numai că eu nu uit și de când eram copil și în toți acești ani ai mei, că auzeai, omul a murit Gheorghe în somn, dar era sănătos, nu avea nimic, dar el a făcut infarct și a murit. E clar că el, săracul, suferea de o boală de inimă, nu s-a controlat niciodată, nu știa că o are și a făcut un infarct și a murit, dar dacă s-ar fi dus poate cu 6 luni înainte, ar fi văzut că are un vas înfundat, că ceva nu e în regulă. Oameni tineri, de-a lungul anilor, ați văzut că cel puțin în ultimii 7-8 ani eu m-am îngrozit de câți cunoscuți în floarea vârstei aflai că au cancer în fază terminală, dar așa dintr-o dată. Și cum? Păi era sănătos și a aflat că are metastază peste tot. Nu, el săracul poate că avea acest cancer de vreo 2 ani de zile și el a tot evoluat, dar nefăcându-și analizele, necontrolându-se, nu știa că l-are. Da. Vedeți, deci acestea sunt niște realități ale României. Da, nu vrea nimeni să se îmbolnăvească de această boală. Trebuie în continuare să luăm niște măsuri cât de cât ferme pentru a proteja populația. Trebuie să ne luăm noi, să ne autoimpunem niște măsuri ca să ne protejăm, dar în același timp trebuie să avem grijă ca și mecanismul economic să funcționeze. România nu ar mai putea să suporte 2 luni de blocaj economic. Cred că toată economia mondială n-ar mai putea să suporte 2 luni de blocaj economic, așa cum a fost în primăvară, când a fost aproape la nivel mondial izolarea aceea la 80% din capacitatea de producție mondială. Nu mai poți, nu neapărat economic. Tipărești bani, dai de mâncare, găsești o formulă cumva autoimpusă ca populația să meargă mai departe. Eu cred că n-ar mai suporta omul psihic. Totuși, noi oamenii suntem ființe sociale. E greu să te aduci, să te închizi într-o colivie și să mai stai 2 luni închis acolo. N-ai suporta-o. Bun, ființe sociale, eu văd o reală problemă în desfășurarea procesului de învățământ, care oricum e, din punctul meu de vedere, și așa era varză, ca să spunem lucrurilor pe nume. Acum se vine cu orele online, vezi, Doamne, protecția împotriva COVID-ului. Da, ok, protecția împotriva COVID-ului. Încep să cred cu tărie că țara chiar te vrea prost, îndobitocit și... Nu, acum, vedeți, aici nu pot, vedeți, să, fiu, nu pot spun, să fiu de acord cu dumneavoastră. Dar apar tot felul de lucruri în mediul online și tot mai mulți oameni îl îmbrățișează, să știți. Da, eu sunt de acord, dar nu pot să fiu de acord cu dumneavoastră, pentru că, dacă e să vorbim de învățământ, vorbesc ca un tată. Un tată la cărui fiică este pe clasa 10-a la un liceu aici în Deva. Da? Este într-un scenariu cumva galben, în sensul că o săptămână, jumătate din clasă merge la ore fizic, cealaltă jumătate stă acasă și intră în sistemul online, următoarea săptămână se rotesc. Mulțumesc la Dumnezeu, încă niciunul din colegii fiicei mele nu este bolnav cu această boală, poate să apară oricând. În fiecare seară când vorbesc cu ea și când avem un răgaz așa de jumătate de oră de a mai discuta, îi atrag atenția să nu-ți dai jos masca, să ai întotdeauna în fiecare buzunar sticluța cu spirit, cu dezinfectant, să te dai pe mâini, stai la 2 metri de ceilalți colegi, evită să pui mâna pe cât mai multe suprafețe, nu du la nas, nu du la gură. Fiecare de noastră poartă același nume ca și fiica mea. Da, sau cel puțin foarte aproape. Foarte aproape, da. O educ pentru că mi-este frică să nu se îmbolnăvească. În același timp îmi doresc ca educația ei să continue. Dar între sănătatea ei și poate un an pierdut din viață, când îmi doresc ca să aibă o viață foarte lungă, credeți-mă că sănătatea e cel mai pe primul pierdut, plan. Da. Din punct de vedere al învățământului. Să dea Dumnezeu să fie ultimul an pierdut. Eu citesc foarte mult. E unul din problemele, cu ghilimele ale mele, că citesc foarte, foarte, foarte asta mult. Asta e bine.
Foarte bine. Așa a fost obișnuit și nu vreau să mă schimb și îmi place să țin cartea în mână. Nu citesc în sistemul online, că știți, am putem să găsim cărți în mediul online, păi nu prea tot ce vrei. Găsim în librării. Le găsim, putem să facem da. Schimb între noi, că știu că și noi asta aveți o bibliotecă da. Foarte bună, foarte amplă, la fel place mie să cred că am o bibliotecă cu sute de cărți, poate chiar cu mii de cărți. Îmi place în continuare să citesc. Și citeam ce a fost în urmă cu 100 și de ani când a fost gripa spaniolă. Iată. Care a fost tot un virus din aceeași clasă, din clasa Corona. Exact ca și acest SARS-CoV-2. 50 de milioane de oameni au murit atunci. Așa este. Este adevărat că în 1916, 17, 18, 19, medicina era alta. De acord. Deplasarea oamenilor era alta, care a ajutat la momentul respectiv. Acum virusul se mișcă, da, pentru că oamenii se mișcă. Nu era așa de... ceva. Dar nici nu aveau tehnologia și nu aveau sistemul medical care era pus la punct. A durat vreo 4 ani. Dar până la urmă s-a trecut de această, cred că a fost cea mai mare pandemie, cred. Nu știu ce a fost cu mii fost de ani în urmă, dar ca și de ciumă, ca da, de dar ca și număr de oameni, dacă număr de decedați 50 de milioane, este enorm. Acum spot 1000 de ani nici nu erau atâția oameni pe tot globul ca să moară atâtea persoane. Dar în acea perioadă s-a trecut printr-un război mondial. Noi, România, în acea perioadă, puțină lume știe că în 1918, când s-a făcut Marea Unire, în România era plină pandemie de gripă spaniolă. Au murit sute de mii de oameni, dar s-a făcut unirea. Au ieșit ardelenii, s-au dus la Blaj, Moții, s-a făcut unirea. Am trecut noi ca omenire prin lucruri dificile. Nu ar trebui să uităm prin ce am trecut ca să nu mai facem greșelile în viitor. Dar din păcate, ca să nu faci aceste greșeli, trebuie să citești. Și eu cred că mulți din cei care conduc PSD-ul astăzi nu citesc. Pentru că dacă ar citi, ar vedea ce s-a întâmplat și atunci nu ai putea să cazi într-un asemenea populism și într-o asemenea politică a minciunii permanentă. Poți să spui că Heiuș nu se pricepe la nimic, poți să spui că Heiuș e cărunt, că nu e înalt, că e gras, că e slab, că nu știe, că nu știu ce, dar nu poți să spui și să dai o speranță unor pensionari că le mai mărești cu încă 38% doar ca să te voteze. Acest lucru eu cred că nu este nici moral, nici etic și nici patriotic. Să folosim un cuvânt foarte dur. Pentru că îți bați joc și îți minți propriul tău popor doar ca să ai un deputat și un senator în plus. Cred că este prea mult așa ceva. Păi, dar mai vorbim, domnul Heiuș, de moralitate, de etică și de patriotism în politica românească, cum faceți să zâmbesc? Mie îmi face plăcere să cred că da. Și nu numai în politică. Poate să existe o nație fără patriotism, fără credință, credeți fără onoare. Sunt patrioti. Da, eu cred că da. Eu cred că poporul român își are niște resorturi genetice, de... da, genetice incredibile. Că poporul român, dumneavoastră a spus-o, nu eu, este manipulat, este poate ținut câteodată la un anumit nivel intelectual mai redus pentru a putea fi ușor manipulat, da. Dar nu trebuie să fiu de acord cu așa ceva și mă convinge să mă lupt cu mai multă ardoare împotriva unei asemenea gen de a face politică. Nu sunt de acord cu o politică a minciunii. Nu se pot. Omul, da, vrea să-i promiți că ești într-o campanie electorală. Poate că nici noi nu o să reușim în 4 ani să facem cele 8 spitale regionale pe care ni le dorim. Poate dar poate reuși, dar măcar 4 trebuie să le terminăm și să le lăsăm pe celelalte 4 60% făcute. Dar trebuie să-mi pun ca și obiectiv să fac 8. Da, poate dacă ajungeți... Iar dacă nu le faci, așa cum am făcut eu, mi-am pus ca obiectiv PNL-ul în județul Mihai Doamne, Consiliul Județean. Nu l-a putut câștiga, dar doar mi-a dat demisia din președinte de organizație. Asta este. Am înțeles. Poate dacă ajungeți, și vă doresc să ajungeți din nou deputat, împreună cu alți colegi, poate inițiați un proiect de lege prin care, nu știu, să nu se mai dea voie sau
condiția minimă de accede în școlile post-liceale, gen asistente medicale, să fie aia cu bacalaureatul luat. Că în momentul ăsta știu că poți deveni, de exemplu, asistente medicale și fără bacalaureat. Știu că există... Asta chiar nu știu eu. Vă spun eu, vă duc eu și vă arăt spitale care au angajate asistente cu diploma. Poate infirmiere. Nu, asistente. Dar nu este în regulă, de acord cu dumneavoastră, că nu este în regulă. De asemenea, nu poți să mergi la facultate fără diplomă de bacalaureat, chiar dacă ai obligativitatea de a-ți lua bac în timpul, că se uită ulterior și se mai eliberează și diploma de licență fără diploma de bac. Aici e o mare problemă. Prea multe asistente medicale, avocați, absolvenți de științe, de studii superioare, fără nicio bază intelectuală până la urmă. În țara asta ar trebui să mai și muncească cineva pe vechile meserii, pentru că e nevoie și de asta. Și știți că unul din pilonii educației, de când am preluat Partidul Național Liberal guvernarea de aproximativ un an de zile, a fost reintroducerea acelor școli profesionale, acel învățământ dual, pentru că, de ce? Se simțea nevoia, foarte multă lume spunea, domnule, bun, vorbesc de anul trecut, când nu eram în criza asta. Nu mai aveai un zugrav, nu aveai un zidar, nu aveai un instalator, nu aveai un sudor și nu, lucrurile mergeau bine. Care se pricep la toate. Teoretic. Da, nu ai. Că se ajunsese într-o situație ingrată în care visul fiecărui absolvent de facultate era să angajeze la stat. Tot o greșeală creată și implementată către PSD. Nu, visul unui tânăr în plină forță trebuie să lucreze în mediul privat, pe piața liberă, să câștige cât de mult, nu să-și dorească să ajungă un funcționar stând de la un birou. Trebuie să existe și acei funcționari. Statul nu poate să existe fără ei. Dar un om care are un spirit de inițiativă, un anumit nivel de pregătire, de performanță intelectuală, profesională, trebuie să câștige foarte mult. Și eu îmi doresc ca liberal, ca românii, ca tinerii să câștige foarte mult, să aibă foarte mulți bani. Nu, să fie fericiți. Să câștige atât cât au nevoie ca să fie fericiți. La stat ajung, și asta este regula generală de la Napoleon, de când a înființat prefecții și sistemul acest care cumva funcționează în toată Europa și astăzi, oameni care se mulțumesc cu un salariu mai mic, dar care le asigură o stabilitate a locului de muncă pe viață. Și el devine funcționar, acceptă un trai decent, rezonabil, nu spectaculos, și el este cumva un slujbaș, pentru că trebuie să ai și înclinația asta, să înțelegi că de fapt tu ești un slujbaș al poporului, al cetățeanului. Și lucrezi într-o primărie, într-o instituție publică. Iar cel care vrea și își dorește foarte mult, mai nou, trebuie să meargă în altă parte. Dar mă rog, asta este o altă poveste. Domnule Hăiuș, din păcate am ajuns la finalul emisiunii. Știu că ați fi vrut să mai spuneți multe. Ce le transmiteți pe final celor care s-au uitat la noi până la acest moment? Nu trebuie să disperăm. Trecem prin niște vremuri grele. Nu ne este ușor, dar trebuie să avem încredere în Dumnezeu și trebuie să avem încredere în noi. Trebuie în primul și în primul rând să ne protejăm unii pe alții. Trebuie să mergem în același timp mai departe. Nu putem nici să stăm, nu putem nici să ne lamentăm, nu putem nici să ne plângem pe umărul altora și în primul și în primul rând nu trebuie să ne mai lăsăm mințiți și amăgiți. Mulțumesc pentru prezența în emisiune. Vă doresc succes. Vă mai aștept în studioul Capital TV. Cu tot dragul. La revedere! Stimați telespectatori, Lucian Hăiuș, deputat PNL, a fost invitatul nostru la fotoliul cu ghimbi. Sunt Adrian Simeonu, nu vă mulțumesc tuturor pentru atenția acordată. Rămâneți în continuare cu Capital TV. Numai bine!